Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Suntem cu Alina Pușcă. O să vă lăsăm toate profilele în descriere. Am auzit că are și canal de YouTube, deci va trebui să intrați și pe YouTube la ea să vedeți ce postează acolo. Ce faci la cum ești? Sunt foarte bine. Da? Da, am venit puțin în țară câteva zile și bravo, plec bine, din nou. Și plec din nou. Întotdeauna când am un zbor de vreo 15 ore, din de la New York sau din LA, tot timpul am dureri de spate și lombare. Da? Deci dureri lombare și de spate. Da. Tu chiar îmi spuneai că vorbeam înainte de să dăm rec, că vrei să... Uite, ne-am și eu sortat la culoare. Da, exact. Că vrei să cumperi un curs ceva de la mine ca să faci acolo 30 de zile, să da, faci da. Un cursuleț ca să poți să continui ceva, să creezi un nou habit de exerciții. Da, este foarte important ca să ai ceva în fiecare zi să faci. Da. Pentru că eu am foarte multe informații pe net, dar e foarte greu să încep să ți le pui în ordine. Și gata, m-ai motivat să dau drumul. Exact. Da, a trebuit să vin din America să-i dau ideea asta. Uite, sincer să fiu, am vreo două cursuri filmate cu Denis, el e în spatele camerei, poate să confirme, dar încă nu le-am pus pentru voi. Dar o să vină, cu siguranță, mi-a dat acum impuls Alina să le fac. Dar vă recomand, lucrăm de un an de zile și este un om extraordinar și chiar ceea ce face chiar se pricepe și chiar recomand. Mulțumesc. Hai să ne vine să facem puțin stretching în zona bazină. Nu este frică. Hai să vedem ce avem aici, Alina. Prima dată, genul ăsta de stretching îl puteți face și voi pur și simplu acasă, da? Adică ai pe cineva care doare spate și așa mai departe, puteți să faceți genul ăsta de stretching, dar să nu insistați foarte mult. Ideal e să fie făcut un specialist, dar puteți să faceți și voi, da? Către persoanele dragi. Bun, și acum am găsit la Alina aici, în zona pelvitrohanteriană, în zona gluteală, musculatura foarte blocată. Asta se strânge foarte, foarte tare. Se simte acolo? Da. Alina? Da. Și o să facem un stretching ceva mai profund. Cum e? Se tinde? Da. Unde simți dorul? Aici. Aia zic. Perfect. Respiră. La fesier. Super. Ia să întindem și aici. Cum e viața în America acum? E puțin diferit, dar e ok. E ok? Da. S-au schimbat multe. S-au schimbat multe, nu? Da. Uh-huh. Da, am văzut că te-a dat foarte repede și acolo și aici. Da. Acum am mutat la New York și la New York întotdeauna mi-a mers foarte bine. Am primit un contract. Super, are alt vibe, altă... Da, am primit un contract de 3 ani. Oh, super, felicitări! Mulțumesc! Ia uitați, în premieră aici, ne bârfim cu Alina. Și am văzut că ai postat și pe story cu apartamentul, cu tot, să urmăriți pe Alina, că postează chestii super interesante. Cristina Postu îmi face designerul la apartament și sunt super fericită. Și am înțeles că, uite, vezi, nimic nu-i întâmplător că te muți la New York, că tu tot ai rădăcinile astea destul de puternice aici. Am înțeles că se face linie directă București-New York. Da, am auzit, da, în martie. Ai văzut? Perfect, da. Din toată America aia, deci au pus ei doar New York. Știau că te muți tu acolo. Da. Și ce faci acolo? Ce, actorie? Actorie și modeling. Și modeling. Exact ce faci. Exact ce, super. Eu cred că în viață trebuie să încerci orice, ca să vezi la ce ești bun, dar tot timpul te întorci la rădăcinile tale. Am făcut alte chestii și acum mă întorc la... Tot la... De ce... modeling, da. La modeling, da. Chiar mă uitam la un podcast în care spune dacă... Multă lume spune, mă schimb meseria sau nu știu, dacă ești nevoit să te schimbi, ok. Dar dacă totuși ai investit câțiva ani de zile în ceva, ideal e să continui pe chestia aia. Da. Dar să schimb puțin forma. De aia la mine în clinică, eu și angajații, colegii mei, le schimb puțin departamentele, tocmai în ideea de a nu crea acea rutină plictisitoare. Îi mai mut la exerciții, le mai mult să facă alte tipuri de terapii și așa mai departe. Deoarece orice chestie repetitivă, la un moment dat, noi nu suntem oamenii, suntem făcuți să fim creativi. Să evoluăm. Să evoluăm, da. Dar ideal să fii tot în breaz la aia. Dacă tot ai făcut modeling toată viața, după nu o să poți să te faci, nu știu, habar n-am, să muncești de la 9 la 5 undeva super rigid, pentru că nu ți se potrivește. Da. Îți omoară creativitatea, îți omoară... Așa este, dar am încercat și alte chestii și am zis tot acolo. Tot acolo am avut succes și tot acolo trebuie să mă întorc. Pentru că acolo vine toată energia, vin toate resursele, toate oportunitățile. Cum ai reușit să vorbești încă foarte bine română? Foarte mulți oameni care... Tu ai stat 20 de ani adunat? Da. Cum ai reușit? Ai vorbit constant cu cineva în română? Vorbesc cu familia, dar am făcut un curs aici de public speaking. Ah, ok. Cu Teodora Mețiu și m-a ajutat foarte mult. Adică am și lucrat la mine. Contează Contează, că tu ai plecat de la 16-17 ani, nu? Da.
La 16 ani. 16 ani. Prima oară de la 14 și pe aceea la 16 am plecat de tot. Când se întâmplă? 2001. În 1998. Bun, haideți să vedem acum dacă ai un picior mai scurt, unul mai lung. Bineînțeles, sunt 2 cm aici. Nu sunt perfectă. Bună, și modelele au probleme, da? Deci dacă și Alina Pușcă are diferență de picioare, suntem ok toți să avem o diferență mică de picior, da? O să lucrăm acum pe planul ăsta stâng, care e puțin mai strâmtat. Aici. Una. O dată. Și două. Încă puțin aici. Perfect. Dar afară. O dată. Și încă o dată aici. Opa! Cum e? Relaxant? Relaxant, da. Super. Și aici. Bun. Crocant, Alina, da, astăzi. Perfect. Ce era acolo? Opa. A trosnit deja. Ce să mai facem? Da. Bun. Meditez în același timp. Ești foarte, foarte spirituală. Când ți-ai descoperit partea asta spirituală, Alina? De mai mulți ani, dar așa intens de 3 ani. Deci cam din pandemie. Exact. Cred că toată lumea a devenit spiritual. Toată lumea a devenit spiritual, dar cred că e o chestie bună. Și-a învățat lecția. Da, și-a învățat lecția, exact. Cum a fost România când ai plecat în 98 versus acum? Tu câți ani ai venit în România chiar? Că nu te-am întrebat niciodată exact câți ani. 7 ani, după care am venit așa, dar foarte puțin. Foarte puțin. Când s-a întâmplat pandemia, ai stat mai mult. Da, am vrut să fiu aproape de familie și de prieteni. Mi s-a schimbat. Ți s-a părut un downgrade în România după atât de mulți ani sau un upgrade? Aici îmi încarc eu energia și, nu știu, aici mă simt foarte bine în România. Adică de când s-a întâmplat pandemia... Te liniștește. Cum ajungi în Europa, în partea asta de lume, te liniștești? Da. America e foarte multă presiune și trebuie tot timpul să te reîntorci la tine, la simți la familie, capitalismul ăla strong. Da. Există și studii pe partea asta cum că rădăcina, de unde ești tu, de loc, contează foarte mult. Da, și este un câmp energetic foarte bun în România. Da, e bine să ții echilibrul ăsta. America câteodată te dă așa în jos, simți o energie așa foarte grea și atunci e important să te duci, să te reîntorci la tine, să duci în țara ta și să te încarci energetic. Asta am descoperit eu, să-mi găsesc echilibru în viață. Uite, o chestie foarte interesantă pe care foarte mulți o neglijăm. Eu am stat în Londra 2 ani de zile, am studiat acolo și ziceam, ce mi trebuie mie în România? Nu credeam că mi-e dor de țară, negam chestia asta. Uh-huh. Când am aterizat, am început să vorbesc până în otopeni, până și cu doamnele de la curățenie. Să rămână, ce faceți, doamnă, cum vă e ziua? Eram fier să vorbesc română. Da, deci pentru că e în tine. Dar nu știam că nu erai conștient. Nu eram conștient, nu. Da. La vârsta asta am aflat echilibrul ăsta și când lucrezi la tine, că lucrarea interioară e cea mai importantă, ai o casă așa în tine, nu știu, să te simți și oriunde ai fi, nu contează, că ești nu cu contează. Tine. Da. Da. Acolo trebuie să ajungem noi. Mobilizările astea pe care ți le fac sunt cele mai bune, mai ales după un zbor foarte lung sau când stai foarte mult jos, că relaxează foarte bine zona bazinului, da, zona de aia, sunt super plăcute și nu trebuie să dezvolți foarte multă foarte mult efort în a le face. Spune-mi și mie, cum ai început tu? Cum am început eu? Da. Păi am avut un bunic, care nu era chiar bunic, era vecin acolo, deci spuneam bunicul că eu nu aveam bunici, și eram fix vecinul meu era, și el a făcut AVC. Și a venit un kinetoterapeut la el și lucra cu el și în 3 săptămâni s-a ridicat din pat. Și am zis, bă, ce ăsta, laser, ceva? Am zis, nu, trebuie să fac și eu așa ceva. Dar eram copil, aveam 11 ani, 12 ani. Și după am apucat cu fotbalul, cu rugby, cu ce făceam eu pe vremea aia. Am trecut prin toate sporturile, uitați-vă. Și după aia, după bacalaureat, am zis, băi, trebuie să mai aleg o meserie. Și am zis, bă, mă apuc de ce mi-a rămas mie atunci. Și m-am apucat de chestia asta. Mi s-a părut că să faci prin mișcare, prin mâinile tale, să poți să aduci un plus valoare unui om, mi se pare ceva excepțional. Cam acolo m-am trigăruit eu. M-am întrebat foarte mult timp unde și nu mai aduceam aminte exact. Și mi-am adus aminte întâmplarea asta și chiar acolo aia m-a... Da, e foarte important. Când ești copil și eu, când mă uitam la televizor și vedeam pe nume, cheamă pe Claudia Schiffer, zic, acolo vreau să ajung la New York și acolo vreau. Da? Vreau să tare. Și așa a fost. Și așa a fost. Da, după 10 ani s-a întâmplat. Nici 10 ani. Legea atracției. Haideți să-ți mai arăt acum un stretching, să ne așezăm în fund și am să-ți arăt un stretching foarte simplu.
Asta e pentru postură. Când era la școală, spunea stai drept, stai drept, stai drept. Și e foarte simplu. Pur și simplu o să spun eu genunchiul gentil în zona asta. Respiră și relaxează. Cum se pare asta? Se întinde? Da. Puțin mai aici, da? Mult presiune. Mm-hmm. Da. Perfect. Un automasaj foarte bun este de a pune mâinile aici, să aprinde zona asta. Poți să prinzi aici. Îți arăt cum să-ți detenționezi singură. Aici te duci stânga, dreapta, ușor, în timp ce apeși acolo. Așa. Te duci stânga, dreapta, ușor. Hai, unu. Wow, nu e presiune mare. Ai văzut? Și cât de bine se relaxează? Și e super simplu. Sunt mișcări foarte simple. Altul foarte bun, foarte bun, Alina, când ai dureri de cap, migrene, dureri de cap și așa mai departe, te apeși în zona suboccipitală. Să arăt eu imen. Aici e suboccipitalul tău. Se simte? Da. Și cu privirea, prima dată o să te apăs eu prima dată ca să înțelegi, și cu privirea te duci foarte puternic să te uiți cu colțul ochiului într-o parte, apoi cu cealaltă, fără a mișca capul, doar cu musculatura oculară. Da? Apăsăm aici și acum du-te cu ochii stângă, fără cap. Și în partea cealaltă. Și nu-ți cumplează și în spatele gâtului aici? Da. Ei sunt conectați. Iar acolo. Și uite, gen proeminent, stai acolo și încearcă să te uiți cu coada ochiului cât mai mult în spate. Și rămâi acolo, rămâi, uite cât de bine se tensionează aici. Rămâi. Și acum te uite în sus, către tavan. Și jos cât mai mult posibil. Iar stânga. Uite de acolo mai mult. Cu coada ochiului mai mult. Acum! Ai simțit aici? Da, să lărgesc percepția. Exact, exact. Și se relaxează foarte bine musculatura oculară și musculatura suboccipitală, mai ales când ai durere de cap. Cealaltă parte, și sunt chestii care le puteți face singuri și sunt foarte, foarte benefice. Așa. Și oxigenare foarte bună. Inspiră tare. Și de afară. O dată, două. În exterior, împinge cum atât, tare, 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 tare. Perfect. Și interior. Oh. Wow! Asta nu știam. 1, 2, 3, 4. Te face mai înalt, Alina. Oricum, te-ai reapucat de modeling și câțiva centimetri în plus. Exact. Ce e în plus nu e minus. Inspiră tare. Ei. Altă postură. Dar mă simt mai înaltă și mai relaxată. Exact. Super. Ne bucurăm și mult. Și ușoară. Până data viitoare. Să fiți activi și să faceți mișcare, să urmăriți pe Alina pe Instagram și pe toate rețelele. La revedere! Mulțumesc, Alina, pentru... Mulțumesc!